Bun, eu sunt Bobo Gaming și astăzi vom face un nou videoclip din... Cum se numește asta? Aha, bine. Deci noi trebuie să omorâm zombie. Ok, și cum? Ce trebuie să facem? Lăsați mie zombie-ul, mă! Lăsați și mie. Eu. Mie mi se mișcă cu 25 de FPS-uri. Mie mi se mișcă cu 25 de FPS-uri. La voi câte FPS-uri aveți? Oh. Dar de unde știu? Gata, mi-am luat și eu M4. Cu glonțeama un lag. Și M14, da. Eu mă urc aici și trag. Dacă aș putea, așa. Ia-l-ai. Eu am cel mai mic balon. Wow. Da, fiecare trebuie să aibă 1000 sau cum. Bă, deci ce încet mi se mișcă. Bă, cine o lua de merge? Și runda 2 cu ce vine? Bă, eu nu mă pot mișca. Bă, serios, vă uit... Așa. Ia, vedeți la mine. Dă mă teleportează. Lăsați-mi mie. Da. Eu sunt pe ultimul loc. Bă! Așa, mersi. Ai grijă! Cum? Cum să te reînviem? Intrați, mă, că vă apăr și eu. Gun. Îmi iau gun? Mi-a luat-o și eu. Bine. Acolo ce armă e? Acum. Bă, aveți grijă! Trageți! Bă, Bă, am mai ajunat din inimioară. Gata. Mersi. Bine, pa. Bă, nu pot da în zombie. Bă, nu mai am viață.
viață! Ajutor, nu mai am viață! Nu mai am viață! Da pe... Dați în care am murit. Bine, cam atât a fost din videoclipul de azi, deci vă spun